pare de tot. Nu, dar mi se pare ciudat că sunt niște cârpituri proaspete, adică nu înțeleg. Cum te știu, sufletul tău e prea pustiu. Nu lăsa dragostea să piară din inima ta. Te caut în vis, te caut să-mi dai tot ce tu mi-ai promis. Oh, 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 îți mai amintești. Te caut în soare, te caut mereu, te caut să fii lângă sufletul meu. Oh, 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 spune-mi unde ești. Promis, oh, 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 îți mai amintești. Te caut în soare, te caut mereu, te caut să fii lângă sufletul meu. Oh, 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 spune-mi unde ești. Suntem în Kazani, am ajuns, dar pentru că Elena nu prea se descurcă prin oraș, trebuie să, uite ce frumos se vede, trebuie să urc eu la volan. E foarte frumos, e vară, a venit vara la noi, da, vai. Am ajuns, gata. Varota, poarta. Ce făcea la mașină? S-a săturat. Ai sunat? Nu, hai că sună acum, ia. Bună ziua! Măi, Taniușca, măi! Ce faci, măi, Taniușca, măi? Primești cu învierea? Привет, привет! Привет! Sigur primesc, dar cum să nu primesc? Mai ales pe Artyom, pe Andrei. Oh, привет! Привет, дорогой мой друг! Ой, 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 дай целую. Миша, привет! Как дела? Отлично. Приготовишь здесь? Прикольно. Погода. Давай. Привет. Ну, погода, конечно, прекрасна. Маленькая. И завтра будет так Уже хорошо. сухо немножко уже стало. Ну да. Немножко. Вон там снимайте. О, Вон, там. красота. Flori. Ia uite. A venit vara în Rusia. Gata, s-a terminat. Cu zăpada, uite ceapa. Uite ceapa. Nu știu ce am mai pus. Tania o să ne povestească ce am mai pus pe aici, ce am mai răsădit. Frumos. Foarte frumos la ei, după cum vedeți și voi. Copacii înfloresc. Ia uite ce face Tania aici. Ia uite. Stafide. Ce faci cu astea? Это будем русскую пасту делать, положим. Am înțeles. Acolo ce ai? Facem un tort. Tort. Bravo. Și aici? Ce e asta? Aici avem o meluță.
Miel? Oh, de unde l-ai luat? Din piață de la voi? La un moldovan. De la un moldovean? Da. Aici și mai avem. Ia uite. Ia uite. Ce de mănădeață eu ieri a fost. Uite la mine. Ia. Hei! Tu vezi pască moldovnească? Da, eu văd. Bravo. Moldovnească de la noi. Cu brânză? Da. Răcitură din vită. Hai că le-a fost dor de tine la toți. Da? Da cum? Привет, привет. Ia stai să filmezi, eu nu-s fățarnic, dar lumea deja face urât căci că eu n-aduc la lume cadouri și eu nu filmez La asta. masă, mai bine când ai fost la masă. de-am- Uite, le-am adus cadourile, nu mai filmăm. Mi-a făcut observație cineva când m-am dus la Kaliningrad, că eu m-am dus cu mâna în fund la Vasea. Dar eu n-am filmat când am dat, că eu nu fac faze de-astea. Nu sunt fățarnic sau lăudăros sau... Adică nu trebuie să demonstrezi nimănui nimică. Deci asta e Kazanca. Noi acum suntem în pod la al doilea etaj. Bine, e al treilea pentru ruși. Ușor, Teoma. Frumos aici. Uite aici o să doarmă Elena cu Arsenie. Какая красивая. Arsenică, ты здесь будешь spать? Gata, te culci? Да, сын. Не плачь. Băi, ai grijă. Ăsta e viul lor, priveliștea. Aici am dormit eu. Când am venit prima oară și a doua oară am dormit tot aici cu Arteom. Cartofiori cu morcov. Ia uite secret aici cum îți deschizi capacul. Fii atent, ia uite. A? Atenție că acum scoate Taniușa peștele. Ia uite-l. Ia zi, ce pește e ăsta? Uite ce Sazan. mare. Sazan? Da, din Volga. Mhm. E bun. E bun. Știi la ce mă gândesc acum când mă uit la el? La ce? La Dunăre, la noi, la România, la Galați. Măi, eu am fost în Brașov. Mi-a plăcut foarte mult. Acum cât timp ai fost? Când ai fost ultima Am oară? fost 7 ani în urmă. 7 ani în urmă? Am fost cu 7 ani în urmă. Acum, adică... Mi-a plăcut foarte mult. Nu, Brașovul e foarte frumos. E un oraș Natura. frumos. Și totul e acolo frumos. Și am mai nins, o frumusețe de nemaipomenit. Dar și mai interesant, mie mi-a plăcut în restaurant. Când noi la servit și eu am cerut ceva dulce. Și fetița Papanaș? Și da, au spus că, da ce vreți? Eu zic, nu știu, dar dați-mi ceva și aveți dumneavoastră aici la curând. Și păpănaș, dar eu am venit ca să-mi aduc niște castraveți. Și mi-am adus apa mai luat, încă am luat și pentru fiu și pentru bărbat. Eu dat o porție am luat numai. Cât timp l-ai lăsat la cuptor? O oră? Da. Și la câte grade l-ai lăsat? 55 de grade nu mai este. Stai de leacă. Stai așa o leacă. 100? 170 de grade. 170 de La grade? 55 de minute. Aha, am înțeles, așa. Tania, dar tu de cât timp fierbi aici? Le-am pus la ora 7 dimineața. 8 ore? Da, 8 ore. 8, 9, undeva așa. Uite, aici ei au o saună. Au bazin, saună, bucătărie. Lasă pisica în pace. Lasă pisica în pace, Arteu. Acolo au o bucătărie de vară. Hai să vă filmăm acolo înăuntru, să vedeți cum e. E frumos. Au și sobă. Uite. Ia uite aici. Pecică, sobiță, cuptor. Acolo poți să dormi. De ce faceți voi aici? Nu știu, că eu nu sunt șef bucătare, doamna Tatiana, eu doar așa amestec un pot. Păi și Dar ce ai eu acolo? Nu le-am pus. Aici facem crema pentru tort. Aha. Da. Nu. Păi nu faceți bine. Hai să vă explic eu cum trebuie să faceți. Tu, da. Tu Deci, faci. trebuie să băgați 2 linguri de cireș, 2 linguri de vișin, 2 linguri de... Nu. 150 de grame de sacăr, Ia uzi.
250 de grame din slivki, 33%, mascarpone, 200 de grame și săr moale. Măi, nu știu dacă nu mai suntem și noi gospodini, apoi nu știu, wow! Ia uite-l, ia. Măi, tu știi că l-am marinat în vin alb? Ui, mama mia! Ia uite, codița are încă. Vin de ăsta alb care mi-ați dat să beau? Da. Ah, e bun, e bun. Punem așa. Ia uite-l cum arată. Uai! Tăniușca cu Lenuța. Două moldovenși. Măi, noi, așa că noi suntem mălădeți. Da. Maladeț, gospodine. Una că gospodine, nu numai că suntem noi gospodine, dar noi într-adevăr știm foarte mult. Da? Noi am citit foarte mult, Lența. Eu sunt mai mult Eu și acum catecism. citesc. Ia că vezi? Eu am trecut la altă parte, cu plantele, cu ce mai este acolo. Dea Mișa ne-a făcut, ne-a cumpărat ceac-ceac. În Kazani așa se mănâncă, ceac-ceac. Da, Dea Mișa? Da. Ceac-ceac. Tămiță, mănânci ceac-ceac? Nu? Las că mănânc eu. Dea Mișa ne face și ceai cu samavar aici. Ia. Ceaiul este gata, e făcut așa. Punem jumate că s-au pus multe ingrediente. E parfumat și dăm drumul la samavar. Și voilà. Spasiba, Dea Mișa. Tania, nu trebuia să plouă. Măi, nu trebuie să plai ca Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Și bine ați venit la noi, Andușa. Chiar Bine. îmi pare bine că ați venit. Mulțumim că ne-ați invitat și că ne-ați primit. Măi, eu întotdeauna sunt bucuroasă de oaspeți. Și mai ales să-i adus doi copii care în casa, urcând sus, jos, pe scările astea, o bucurie mai mare nu mai este, îmi pare că. Corect. Ia zi, unde mergem acum? Mergem în baie, că acum am un frigider. Aici, în baie? Da, e frigiderul și trebuie să luăm niște producte. Păi ai chei să intre? Dar e deschis, că eu nu mă tem de hoț. Ia. A, da, e deschis, mă, ia. Deschis, mă, întotdeauna la mine. Cred că nu știți deschis. Porțile raiului. Ia uite, urcă deschis. Ia uite, mă, ce frumos e aici, mă. Așa-i baia, parcă ai fost la noi în baie. Hai că am fost, știu, țin. Apoi, Eu zic așa pe cameră. Să primească și oamenii așa un sentiment de ăsta plăcut. Ia uite. Uite aici e bazinul. Bazinul olimpic. Și sauna. nu mai facem altă baie, că azi e sărbătoare mare. Nu facem, nici nu trebuie. Nu-i nevoie. De data viitoare. Uite bucătăria. Tiomi, Что, тебе Ce faci? нравится? băi, nu te uzi? Ești rusnac? Ia uite, ia. Plouă, dar oricum e cald, nu-i frig. Ia că ne-a rămas ultimul bostan. Ăsta de unde l-ai? L-am crescut. Da. Și cum zicem noi la de-astea? Naturliș. Adică natural. Da. Sunt făcute de casă, adică de noi, de acasă. Naturliș. Iată și salata. N-am făcut mult. Și ce carne ai aici? De vită. Vită.
Mâine la ruși să faci pască din brânză de vacă. Pască din brânză de vacă? Da, Ia arată. am ușurat. Ai forme, da? Oi, da, uite. Cu Iisus Hristos și cu tăcere. Aha. Ia uite, să primit frumos. Da, mai Tania. Dobre utro. Доброе утро, Саша. Tania, Eu, cât plătești pe casă? mai, Întreținerea. întreținerea? Am undeva 15.000. Vara sau iarna? Iarna, cel mai mult 15.000 am plătit. Și vara? Vara 5-6.000. Mai mult plătesc vara apa. Și câți metri pătrați ai aici? Oficial am 380, dar așa Asta e cu tot cu casa aia de acolo? Nu. Casa, adică bania, sauna. Bania aparte, casa aparte. Dar 15-16 mii cu tot cu ea. Cu totul. Foarte puțin, da. Puțin? Foarte puțin. Și Păi tot așa cred că e puțin. la atâția metri pătrați e puțin. E pe degeaba, da, exact. Degeaba, băi. E besplatna, Da, gratis. Da. Ia uite, ia mieluțul. Măi, neluțul ăsta de poți altura și partea cealaltă poate e mai... Dar lasă-l așa, că îi arată și Da. mâncabil și așa. Că trebuie să-l punem mâncăm. Trebuie să-i punem niște verzătură. Așa, pune niște verzătură. Ia stai, Iuleac. Iată și masa. Вино не выпили вчера, а сок выпили. Таня, Холодец. с чего ты угощаешь нас первый раз? Это холодец. Холодец? Да. Кто сделал этот холодец? Миша или Таня? Ветчина. Ветчина? У нас делает все. Ветчина. Uite și pasca. Молдавняска. Ia uite. Эти? Ты стучи. Давай. И я стучу. Вот, вот так, да. А у нас А как надо? так. А как? А он зажал вот так в ее держит. Говоришь, смотри, я держу, и ты говоришь, Христос воскрес, и бьешь. Давай. Нет, вот так вот берешь, вот так вот, Оба. нежненько, оба. Христос воскрес. Ну, говорит, Христос ребят, воскрес. вот, Поистине вот, воскрес. Да, да, лимоном и самый сильный. Aici în тяжело. Rusia nu-i ca la noi în România. С nей тяжело Dai și очень. după aia dai tu. Amândoi Она odată. всегда Давай. разбивается. Давай. Оп, все, вот так. Давай, оп, ну, вот так. Кто? Опа-на! Опа-на! Артем! Артем победил. Все, давай давай, следующий. Степан. Кто там? Следующий кто? Давай. Христос воскрес. Я ладно. Татьяна, Поистине ты уже воскрес. проиграла. Все, чего? Все? Эй, Артем. Но в один прекрасный день, когда я его никак... Это ce tort frumos a făcut Tania. Да неужели самого-то? Жалко его резать. Taiel. А это что? Ea este Maria, Вообще это бисквит. prietena Он, наверное, fiului ei. Вот это смотри, Саша. красила его. Ia uite iubire, ce case pe dreapta aici. Да, Юбили, костели. Ăsta e castel. Ăsta e casă, da. Aici am impresia că de fapt stă un preot, ca să zic așa. Da, aici stă un preot. Mi-a zis și Tania. Și l-am văzut și eu. Are un Porsche preotul. Nu știu. Uite aici o altă casă mișto. Mare. Asta e babană tare de tot. E și în spate. Castel. Uite, castel lângă o căsuță mică. Aici, da. Casă. Pe aici casele costă de la 300.000 de euro în sus. Tania, de exemplu, dacă ar vinde Tania casa ei, ar trebui să dea de la 300 în sus, ca să zic așa. De fapt mai mult, care... Uite, de exemplu, asta de lemn. Asta o dau cu 6-7 milioane, adică cu 60-70 de mii asta. Dar s-ar putea mai mult chiar.
Ei, străzile ca la țară. Ha. Kazanca. Râul Kazanca. Uite, cineva face poze. Face poze sau filmează cu telefonul, dar și-a luat obiectiv special pentru telefon. Telescop gen. În fine, haideți să vă arăt cum e aici. Uite, asta este plaja. Și iată ce fac băieții. Vă doresc un Paște binecuvântat în continuare. Hristos a înviat, adevărat a înviat. Multă sănătate, să fiți iubiți și să vă îndeplinească Dumnezeu toate dorințele. Sau măcar 26 de ele. Multă sănătate, fiți